Băi, de ce nu ne-ați spus că la Alba Iulia e cald? Că noi am venit îmbrăcați gros. Noi am venit cu blugi. De ce nu ne-a spus? Să-mi iau sandalele, rochițe. Să ne luăm sandale, rochițe, pantaloane scurte. Nu ne-a zis nimic, a? Ne-ați lăsat așa. Așa, iubire. Exact. Ne-au lăsat așa ăștia, a? Exact. Și vedeți, poate primarul din Alba Iulia poate face și el niște parcări pe aici. Nu avem locuri să parcăm. Sunteți praf la parcări. Praf. Subterane, că plătim, nu-i problemă. Dacă se poate. Dacă vrea ca să-l mai votăm anul ăsta. Ce părere aveți? N-ai loc de parcare în cetate, fraților. Nu mai ai loc de parcare. Gata. Prea multe mașini. Cred că au de familie câte 3-4 mașini și mai au și închiriate vreo 2. Băi, ce să zicem? Cald, Unde frumos. te-ai pornit cu ea? Mergem la plimbare.